Mă aflu în Egipt. Este 25 ianuarie 2019. Mă îndrept spre una din primele piramide construite în Egipt. Este vorba de piramida Antrepte, construită acum 4700 de ani de legele Chaucer-Geyser. This is the oldest pyramid in Egypt. Yeah. The State Pyramid of King Zoser. O să-i zic Gigi, ca să fie mai ușor și mai amuzant. Intrarea spre piramidă ne duce printre niște coloane ce reprezintă cele două regate domnite de Gigi faraonul, Egiptul de sus și încă unul căruia nu mai țin minte numele. Fiecare cameră dintre coloane reprezenta câte o provincie, marcată de câte o statuie. Nu m-am gândit să întreb ce s-a întâmplat cu statuile. Presupun că ori au fost furate, ori dărâmate, ori au fost mutate pe perioada renovărilor. Într-adevăr, piramida și întreg complexul erau în renovare în 2019, dar în 2020 s-au deschis. Pregătit în compunerea pentru acest voiceover, am crezut că egiptenii au cumva imunitate la pandemie datorită pârțurilor de cămilă care miros peste tot, dar de fapt s-a deschis în martie 2020, ceea ce înseamnă chiar la începutul pandemiei. Dar hai să ne întoarcem în mijlocul istoriei și să aflăm ceva despre Gigi faraon. Pe vremea aia, regii Egiptului nu erau regi pe viață, din câte se pare, ci trebuiau să dovedească după 30 de ani că încă sunt cei mai puternici din regat și merită să fie regi, presupun. Pentru asta se organizau lupte în curs, precum cea în care suntem acum de lângă piramidă. Gigi a vrut să arate cât e de tare și a ales să lupte din 10 în 10 ani, nu din 30 în 30. Așa se face că el este posibil primul rege care a câștigat de 2 ori turneul, asta dacă e să cred ce mi-a zis ghidul că a domnit vreo 29 de ani. Mai sunt surse care spun că a condus doar 19 ani. Oricât ar fi fost, a reușit să ridice probabil prima piramidă din Egipt. Înaintea lui, faraonii erau înmoruntați în mastabale. O mastaba e o simplă adunătură de cărămizi cu pietre, poate niște nivele subterane. Însă și această piramidă a început ca o mastaba, dar nu a fost suficient pentru Gigi faraonul. Peste mastabaua originală a mai construit alte 5 trepte care formează acum piramida pe care o vedem. După el, evident, egiptenii au construit sute de piramide, unele mai mari decât altele. In Egypt you have more than 100 pyramids. Practic, piramidele erau un fel de concurs de cine o are mai mare. Apropo, cea mai mare se pare că a avut-o Khufu în Giza. Asta a fost prima chestie pe care am văzut-o în Egipt. Ghizii în general te avertizează că la fiecare obiectiv turistic există bișnițari care încearcă să-ți vândă tot felul de suveniruri și alte tâmpenii la preț dublu față de magazinele oficiale. Dar e foarte ușor să uiți când vezi o cămilă, ai o fire curioasă și un nene te întreabă dacă vrei să te dai cu ea.
Mulțumesc pentru vizionare. Pa, pa!